Pe columbodromul din Mangalia, aparținând consilierului local Marian Guță, proprietarii păsărilor provenind din România, Danemarca, Olanda, Lituania, Turcia, Portugalia, Italia, Bulgaria, Belgia și Franța au așteptat timp de 7 ore sosirea favoriților lor. Porumbei au plecat din Cuza Vodă, județul Botoșani, la primele ore ale dimineții și au trecut linia de finish după orele amiezii. Concursul internațional Black Sea One Loft Race, organizat de Federația Crescătorilor de Porumbei din România, a adus la start peste 700 de porumbei, însă în finală numai 502 au luat startul de la Cuza Vodă. Printre cei prezenți la concurs, de această dată doar în calitate de spectator, s-a numărat și regizorul Ioan Cărmăzan, un binecunoscut columbofil. Pasiunea mea deja e cunoscută, știe toată lumea. Știe toată lumea că am porumbe, au apărut tot felul de materiale și am venit pentru că e un eveniment important, e un columbodrom important în România. Da, eu nu am, nu, e un prieten al meu are un porumbel în finală, eu anul ăsta n-am participat, dar am venit să mă văd cu prietenii, cu colegii. Cursa dintre Cuza Vodă și Mangalia, de peste 500 de kilometri, este considerată una dificilă. O parte a porumbeilor plecați din județul Botoșani nu au mai ajuns la linia de final. Câștigătorii cursei nu sunt întotdeauna și primii veniți. A fost și exemplul câștigătorului acestei competiții, un porumbel aparținând lui Cosmin Olteanu din comuna Urlați, județul Prahova. Este primul columbodrom care l-am câștigat, am mai avut locuri de doi la Grand Prix, înțelegi, în Ungaria, în 2002, e primul câștigat. Nu? Atunci s-a întâmplat ca porumbelul meu să vină primul, să stea pe trapă, înțelegi, dar să intre al doilea. Astăzi un alt porumbel a venit primul, dar a intrat după al meu. Nu? Așa este în sportul columbofil, înțelegi, sunt multe surprize. Prin regulament, porumbeii câștigători au fost scoși la licitație. Premiile competiției, constând în bani și cupe, au fost oferite la finalul cursei, ce a ținut cu sufletul la gură crescători români și străini deopotrivă.